Salutare, fraților, și bine v-am regăsit la primul videoclip de pe acest canal. Numele meu este Robert și astăzi vă voi prezenta ce am făcut eu pe Minecraft. Să începem. Mai întâi începem cu această casă. Stați puțin. O să vă arăt totul de aici. Să începem din spate. Deci, aceasta este piscina. Dacă vă întrebați ce e asta, este un bar, un mini bar. Pe aici. Încă nu l-am terminat. Să-l termin. Ăștia sunt ca un fel de șezlonguri, dar trebuie să le scurtez puțin. Și aceasta este o umbrelă. Bine, așa fac eu umbrelele. Asta e o piscină. Și aceștia sunt ca un fel de prosoape ca să faci plajă la soare, știți? Uite soarele. Și acum vă voi arăta ce este înăuntru. Aici am făcut o bibliotecă. Ia uitați. Aici e ca un fel de cameră de gaming. Am improvizat și eu. După cum vedeți, o floare. Acolo tot o floare. Aici este baia. Iuveta, mașina de spălat, tronul și asta că am uitat cum se numește, ficada. Aceasta este oglinda și să trecem mai departe. Aici am încă o floare, Aici este bucătăria, puțin cam mică, dar nu, asta este. Și aici este sala unde fac eu sport, de obicei. What? Voi ați văzut? Cel Crăian a deschis ușa. Da, o să vă prezint și aici curtea, dar mai întâi să vă prezint și casa. Acum mergem la etaj. Sunt 4 camere. În fiecare cameră am făcut câte un dormitor. Deci, da, ia uitați, deci toate sunt la fel. Ia uitați, mișto rău de tot, adică. Și aici tot la fel. What? Domnul, ce cauți în casa mea? Pleacă. Da, el nu trebuia să fie aici. Chidem aici. Și acum o să vă arăt ce am în curte. Normal, ca orice om, avem și noi un gărduleț mișto. O poartă. Și o poartă mai mare pentru o mașină. Da. Deci, cam atâta. Ce să vă zic mai mult? Asta am reușit eu să fac deocamdată. Da, op. Ia uitați. Și cam atâta. Deci, scrieți-mi în comentarii dacă vi s-a părut mișto casa și nu uitați să dați un like, să vă abonați. Și mâine urmează o serie nouă. Pa!